Schimbul de experiență între primarii din Franța și cei din Moldova a fost organizat și la Nisporeni în cadrul unei ședințe. Tema prezentă în discuții a fost din domeniul gestionării resurselor de apă și canalizare. Oaspeții din Franța au venit cu un îndemn pentru aleșii locali. Oui, c'est une très belle expérience parce que nous venons pour expliquer à nos collègues maires d'ici que ensemble, quand on met les choses en commun, on travaille mieux et c'est moins cher pour l'usager. C'est ça le message important. Ședința face parte a un mai mare proiect care se numește Plataforma de învățământ și de schimb de experiențe pentru aleșilor și apă între Franța și Moldova. De fapt, timp de 3 zile am parcurit toate localitățile în zonele Nisporeni, Hâncești și Ialoveni pentru a discuta la diferite nivele cum se gestionează apă și canalizare la nivel de o primărie, la nivel de 2-3 primării împreună și de a găsi soluțiile de a lucra împreună pentru a micșora cheltuielile de întreținere și de managementul apelor. Evenimente de genul acesta, adică schimb de experiență între primarii moldoveni și ăștia francezi, la moment, dacă vorbim de organizația noastră, este ceva inovativ. Pentru prima oară organizăm acest schimb de experiență și vedem că un program interactiv, un program organizat în teren este foarte benefic și răspunde necesităților respectiv a primarilor din Moldova și primarilor din Franța. Mi-aș dori mult ca această inițiativă să fie continuată. Astfel planificăm ca în luna octombrie un grup de primari din Moldova să meargă în vizită la primarii din Franța pentru un schimb de experiență privind managementul apelor intercomunitar. Reprezentanții administrației publice locale și raionale au caracterizat situația actuală cu privire la apă potabilă și au menționat informații despre proiectul Prut-Nisporeni. Am făcut cunoștință și am proces și noi la un proiect mai important, mai voluminos și am reușit, având deja la dispoziție studiul de fizabilitate îndeplinit și efectuat de Consiliul Regional. Domnul vicepreședinte și președinte au muncit asupra acestui proiect și le mulțumim frumos, deoarece noi pe urmă am reușit și am găsit aceia donatori străini sub formă de grant, de am primit suma care a numit-o domnul actual președinte de 11.300.000. Este un pas deja în implementarea ceea ce ne propuneți dumneavoastră și este binevenit faptul acesta. Eu cred că fiecare primar este cointeresat. De fapt, eu, la exemplul meu, sunt ca un burete. Când îl arunc în apă și absorb tot ceea ce trebuie pentru cetățenii noștri și vreau ca fiecare primar să-și dea interesul pentru rezolvarea problemelor din teritoriu. Și dumneavoastră, la un nivel, e clar că Franța este Franța, dar Nisporeni este Nisporeni, dar este foarte binevenit faptul ca primarii din raionul Nisporeni se întâlnească cu alt raion și deja este o experiență acumulată. Activitatea face parte din proiectul Aleșii locale împreună pentru apă, organizat de către Solidaritatea Europeană pentru apă în Moldova, din Franța, și este o activitate de pregătire pentru al 6-lea Forum Mondial pentru apă, care se va desfășura la Marseille 2012.